ardă toată. Ok. Dar de ce a început să ia foc sârma? Așa e. Și acum apuci de aici. De? Hai. Frige, nu pot. Poți să-mi dai și mie? Nu pot, că frige. Așa? Mai aveți bricheta aia? Da, uite aici. Frige asta, nu pot. Tomescule, plângi și mie, mama. Asta trebuia să umple până acum? Nu, ce durează cam 3 minute. Până se încălzește tot aerul? Mai mult de 3 minute, cred că Acum 5 o întorc. Da, cred că a ars, ia. Da, întoarce. Ia vezi, nu a început, n-a ars. Dă-i pe colț. Nu, puiu. Ia altul de moț. Ține moțul. Așa. Luciana, nu vrea să ardă. E rea. A, s-a oprit. Că încolo. Dă ceatul. Am luat foc ăsta. Ha, mă, că eu nu pot să dau Mai drumul dai ăsta foc al și la meu, asta. să culme. Dă-i pe colț acum. A început să se umfle asta un pic. Gata, a luat foc. Gata. Păi hai să mergem pe lac acolo. Auzi, dar tu sigur filmezi? Da, filmez. Și se vede ceva? Da, se Mai vede. fă și o poză de când în când. Se vede, frate, cum e să fac și poza și să filmez în același Apasă timp? tot pe ăla, nu, apasă pe butonul, ca și cum ai face poză, că face și Da, mă, se înregistrează, văd aici că se înregistrează, ești culmea. Dar nu lăsăm în jos. poți să lași jos. Da? Eu mă gândesc că se încălzește puțin mai repede. Că nu intră aer rece? Cred că e suficient aer cât să nu se stingă flacăra. Da, mea s-a umflat. Doamnelor și domnilor, aici o incantație pentru bunăstarea țării noastre, Întoarce și pe asta, hai că întorc eu. dansul ploii. După dansul ploii efectuat de fapt nu, dansul ploii l-a făcut Tomescu alaltă seară. Acum o să fie dansul focului. De asta s-a cam umflat așa. Dansul țânțarelor. Cum spune doamna Tomescu. Dacă, ia, pot să-i dau drumul? Nu încă. Ce faceți pe aici? Păi e mochizilor. Ce drag. Am tot umple. Alex, spune-ne cum te simți. Fantastic. Este prima oară pentru tine când faci acest Dar lucru? lăsa să se ducă în lateral. Extraordinar. N-ai prins-o bine. Cum n-am prins-o bine? E foarte bine, lasă-o în pace. Da, este foarte Ține-o bine. dreaptă, că ia foc. Uite, Păi a o luat foc țin. într-o parte. A luat foc. Ce a luat foc, mă? A luat Eu o foc țin într-o dreaptă, parte. dar o bate vântul. Materialul nu are cum să ia foc. A luat foc deja, are o gaură. Da, era o mică gaură, nu-i problemă. O să zboare către aeroportul Băneasa. Măi, termină-te că nu s-a prins, s-a prins aici ăsta. Trebuie să-i fac ceva. Voi aveți un extintor? Cine are? Până meu nu știu, dar decolează. Băi, ia, fetele, văd că se descurcă. Da, chiar, mă. Aici era o baltă în care am încălcat eu. Da, aceasta este balta. Lumina se vadă, să nu zică lumea că vreau să vă știi. Și luminează pantofii. Și pantofi, bineînțeles. Oricum erai murdat. Asta este, da. Nu se știe ce am mai gândit pe aici. Opa, a meu decolează, băieți, îi dau drum? 2 secunde să mă să-mi iau șopta meu. Dacă simți tu că zboară, Zboară până. Ia ce asta. e prins, deci prinde-l pe Ia aici. uite-l. Ia, Florenda. Nu, încă nu. A meu zboară. Uite, e prins aici. Grav, ține-l un pic ca să-l dezumflu pe al Alexandra. Bă, dar asta chiar zboară dacă îi dau drumul. Eu i-am dat drumul. Băi! Ia să-l pună în cap. N-ai văzut-o pe asta? Visele lui Florin se duc în depărtare. Și țintesc către stele. Și către blocul vecin. Și către bloc, bineînțeles. Îi dau drumul și la asta. Stai, bă, stai, ăsta e al meu. Stai să-mi pun dorința. Pleacă ăsta! Gata, poți să-i dai drumul, i-am pus-o. Auzi, poate cade cuiva pastila aia în cap. Mamă, ce tare. Al meu nu partea aia, nu partea asta. Te auzim pompieri în seara. Hai, faci și dansul ăla. Hora. Ceva? Hai, așa, ești foarte bine, vezi? Poți să miști tu din fund. Ia
Ia-te-l pe la celălalt, mă! Mamă, frate, cu asta apărea la știri. Al cui e balonul ăla? Impotent, ca să zicem așa? Păi rău, Alexandra, n-am putut zic asta. Hai, puiu, mai greu, dar o face. Acum ia aici foc totul și... Băi, doamne, așa să nu cadă. Îl și văd pe Florin alergând pe aici. Viteza luată la micul. Dar la cel mai de departe e al meu, tati. Boldly goes where no one has gone before. Sunt în formație acum. Eu zic să fugim. Eu chiar zic să fugim. Să luăm plăcuțele de matriculare. Prea tare. Dar din nefericire nu pot să-mi dau seama dacă se mai vede ceva pe camera asta, e puțin probabil și chestia asta nu bagă lumină pe voi. Alex, Da. cum ți-a plăcut această experiență? Nu știu dacă Fantastică. bate pe fața ta, nu-mi dau seama încă. Acum cât că bate? Sim? Cum ți-a plăcut? Fantastic. Fantastic. Anca? Al meu deja nu se mai vede. Eu nu-i cunosc pe ăștia, eu n-am luat parte la acest masacru. Ochelari în pana mea, că de-aia nu văd. Nu s-a desprins de grup! E independent, mă. Și acum Dan Diaconescu, doamne și domnilor, avem OZN-uri în direct. Deasupra crângașului stau OZN-uri. Băi, suntem și noi niște lumină, adică acum chiar nu înregistrăm nimica. Dați seama de asta, nu? Băi, poate cade vreunul pe casa mea și ia foc, să vedeți ce... Dar de ce departe e al meu? Nu mai are Tomescule, că tu încă n-ai apartamentul finalizat. Și se întoarce înapoi! De ce se întoarce înapoi? Este unul care cade. De ce cade? Dar ce unde? Al tău cade, puiul. Al meu cade? Da, al tău cade. Se prăbușește peste clădirea de birouri. Se prăbușește. Oh my god! Oh my god! Dar cel mai periculos ăsta care vine spre noi. Ăla al meu. Și vine spre noi. Se întoarce acasă. Houston, we have a problem. Coming home. Uite, Ba nu! Încă un pic. S-a prins și cade. o Tomescu, numai câteva la tine, că a fost chiar mișto, mai ții a contă? fost o coliziune între alea două? Nu. Ăla primul n-a fost. Baloanele par să se grupeze, Dar s-a doamnelor. dus până departe. Cred că ne fac un semn. Comunică cu noi. Spuneți-ne! Ce vreți să ne spuneți? Oh, great lights! Cât va fi șomajul și inflația peste... Să schimbăm acum sau mai târziu? Băi, dați-mi și mie o brichetă, bă. Uite aici. Stănica a ta este acolo sus cu balonul. Nu e, al lui Stănică a picat. Auzi, a ta a Mai e picat. unul care se stinge acum. Băi, vedeți că vine mașina. Nu vine, mă, se noi jos acolo. Băi, a mai picat una datorie. Mai pică Bă, dar nu, mă, unul e jos acolo, îl vezi? Unul e acolo, nu e ăla acolo care Nu, ăla. Nu, Alex, ăla e un bec. Acum. Uite-l cum se stinge. Deci ăla nu e tot la aceeași culoare? Da, mă, s-a stins și au Uite mai acum rămas se stinge. 6 Gata, negri gata. mici. Așa se duc speranțele noastre în această țară. Păi nu, eu mi-am pus dorința că dacă Una, câte una. ce? Dacă e să nu-mi zic cu dorința, stinge-te primul și cazi după clădire. Caz pe clădirea lui Lucian. Încă A ajuns și al meu la locul celălalt. Da, la locul promis. câte mai aveți? Câte ceasuri mai aveți? Și în cât timp ajungem acasă? Gata. Da, de acum încolo. Se sting Sunt chiar curios dacă se vede ceva aici. E mai gratuită ca drogul.